their mommy, the most good mommy. Mommy that they love their mommy, the most their mommy. Most good care mommy, the most good care mommy. Yeah, drop them back. So they should get dropped off. Făcătorul și ziditorul și Dumnezeul nostru, mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și vecii vecilor, amin. De tine zici limba avem și rugătoare bine primită către Dumnezeu, pe care l-ai născut de Dumnezeu, născătoare nenulătită a credincioșilor mântuire. Viu va fi sufletul meu și te va lăuda, și judecățile tale vor ajuta mie, rătăcită-mi ca o oaie pierdută, caută-ți pe robul tău, că poruncile tale nu le-am uitat. Bine ești cu să ne prenoi îndreptările tale, cea ta sfinților ai aflat izvor vieții, și ușa raiului s-a plus și eu calea prin pocăință. Eu sunt oaia cea pierdută, între noi îndreptările tale, chipul măririi tale, cele negrăite sunt, păcate și poranele păcatelor. Miluiește zidirea ta, stăpâne, și
curățește cu îndurarea ta și moștenirea cea dorită dăruiește, făcându-mă pe mine iarăși cetățeana raiului. Vine ești cuvânta, Doamne, învață-ne pre noi îndreptările tale, odihnește Dumnezeule pe robul tău și îl așează în rai, unde cetele sfinților, Doamne, și lepții ca luminători străluce. Pe adormitul robul tău odihnește, trecându-i toate greșalele, mările Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Bucură-te curată, ceea ce ai născut pe Dumnezeu cu trup, spre mântuirea tuturor, că neamul omenesc află mântuirea prin tine. Și noi să aflăm raiul născătoare de Dumnezeu, curată și binecuvântată. Aleluia, aleluia, aleluia. Mările ție, Dumnezeule, aleluia, aleluia. Dumnezeule, aleluia, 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 mărire ție, Dumnezeule. Crește-ne noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne, ți auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Dumnezeu pentru pentru ca să întrebi toate greșeala, cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Dumnezeu să așeze sufletul lui nedrept și să ne zmiră al Dumnezeu împărăția cerului. Și iertarea păcatului de la Hristos, împăratul cel bun de moarte, Dumnezeul nostru să ceră. De Doamne, Doamne, miluie, miluiește. Pentru că moarte și pitea sunt poatele viață-mi tale, Iisus, Doamne, dignește sufletul adormit, rogul tău pentru noi, luminatul tău de alță, nu de odihnă. Dumnezeu pentru toate durerile, întristarea, suspinarea și orice greșeală să vârtire cu cuvântul, cu lucrul sau cu gândul. Ca un Dumnezeu bun și uitor de oameni, iartă-i nu. Dumnezeu să ierte și să-L odihnească în veci. Dumnezeu să-L iubi, să-L greșească, numai tu simtele și fără de păcat. Dreptatea, dreptatea viași, cuvântul este adevărul, că tu ești mirea viața și odihna dormirea uitor pe Dumnezeu, Dumnezeu nostru. Ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului de acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Odihnește Mântuitorul nostru cu drepții pe robul tău și sălășluiește pe dânsul în curțile tale, precum este scris, trecându-i toate greșalele, cele de voie și cele fără de voie, și toate cele într-o neștiință, și
Dintr-oștiință iubitorule de oameni, cu adevărat deșertăciune sunt toate și viața cea. Ik mij voor een zitje, fără de moarte.
Amigo, vea cesta ce s-a mutat de la Odinește, unde este locașul tuturor de orice se vesele. A dus-mi aminte de prorocul ce striga, el sunt pământ. Și iarăși va de mântuire, s-a goale și a zis, oare cine este împăratul sau sașul, bogatul sau săracul, dreptul sau păcător? Odihnește, Doamne, cu drepții de robul Tău, când și bătânuiesc, când gândesc la moarte și văd în morminte frumusețea noastră cea zidită după chipul lui Dumnezeu, zăcând grozavă fără mărire și fără chip. O, minune, ce taină este aceasta, ce s-a făcut căciune, cum ne-am înjugat cu moartea, cu adevărat pe cum este scris, după porunca lui Dumnezeu, care dă adormitului odihnă. Când vei veni, pomenește-ne și pe noi, Doamne, fericiți cei săraci cu Duhul, că acelora este împărăția cerurilor. Fericiți cei ce plâng, că aceia se vor mângâia. Fericiți cei plânsi, că aceia vor moșteni pământul. Fericiți cei flămânsi și setați de dreptate, că aceia se vor sătura. Fericiți cei miloși, că aceia se vor milui. Hristoase, mai înainte cetățean al Raiului, de pocăința celuia îmbrățișește-mă și pe tine, vrednicul. Fericiți cei curați cu inima, că aceia vor vedea pe Dumnezeu. Cel ce este pânul vieții și al morții, odihnește locașurile sfinților, pe acesta pe care l-ai mutat dintr-o cele trecătoare, care strigă, pomenește-mă când vei veni într-un părăția ta. Fericiți păcătorii de pace, ca cei a Fiului Dumnezeu se vor chema. Cel ce este stăpânul sufletelor și al trupurilor, în
la cărui mână este suflarea noastră, mângâierea celor întristați, odihnește latura dreptilor pe acesta pe care l-ai mutat. Fericiți cei prigoniți pentru dreptate, ca celora este împărăția cerurilor. Hristos să te odihnească latura celor mii și ușile raiului să-ți deschidă și moștean împărăției sale să te arate. Și iertare să-ți dăruiască de cele ce ai greșit în viață, iubitorule de Hristos. Fericit veți fi când din pricina mea vă vor ocărâ și vă vor prigoni pe voi și minții vor zice tot cuvântul rău împotriva voastră. Bucurați-vă și vă veseliți, că plata voastră multă este la ceruri. Mărie Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Un izvor lapte din pieptul tău, Fecioară, curănești pe Hrănitorul făpturii, recuștie cel ce-ai zborât apă din piatră, rai de ape poporului celui însetat, precum este scris. Să-mi aminte pace tuturor și Duhului tău fericit.